opțiunile noastre politice sau de diferențele pe care le avem noi ca personalități. Am venit aici că suntem români și am venit să celebrăm Ziua Națională a României. Este 1 decembrie, ziua tuturor românilor. Astăzi am venit aici mai mulți tineri și am refuzat din start să facem manifestații mari, deoarece este a doua zi după alegeri și să nu îndemnăm lumea la provocări pe care pot să urmeze. Suntem astăzi aici ca să ne facem datorie de cetățeni și să comemorăm nu doar pe cei care au murit în războaie pentru apărarea noastră națională, care au luptat pentru o identitate pe care o avem astăzi cu toții. Suntem aici pentru că ne-am săturat de fără de legilor multor guvernanți care sunt acum. Suntem aici pentru a ridica aceste umbrele sus, în semn de scut al României și al Uniunii Europene. Să cerem să fim protejați. Unire! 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 Mai bun, punem în gard așa umbrele. Să vadă trecătorii pe cetățenii Chișinăului vor unire. Punem în gard umbrele. Hai! În partea asta. Tararara. România! Unitate! Național! Unitate! Național!